Întreabă-te ce te motivează pe tine să iei deciziile care le iai. Care sunt factorii de influență? Cuvântul nostru e rodentipa. Este un caz de studiu. De aceea vin cu acest exemplu în fața dumneavoastră. Să avem un caz de studiu, pentru că vorbim de influența noastră în societate, dar trebuie să ne uităm și cine influențează pe noi, ca să știm ce influențăm pe alții. Irod a fost influențat de pasiuni rele. Împăratul s-a înfestat foarte mult. I-a plăcut dansul, i-a plăcut ce a văzut, pasiuni rele. El a fost influențat de priorități rele, dar din pricina jurămintelor sale, spune Scriptura. N-a vrut să dea înapoi, pentru că a zis cuvântul meu deasupra cuvântului lui Dumnezeu. El a fost influențat de persoane rele și din pricina oaspeților. A fost influențat de o putere rea. N-a vrut să zică nu. Mândria nu i-a permis. Dacă mândria ne dictează deciziile și relațiile cu semenii, influența noastră va fi una negativă. Dar dacă, exact ca în cazul lui Irod, cât de rău a fost, păstrăm o viață sfântă și evlavioasă și cu noi va fi exact ce spune despre Irod Antipa. Irod se temea de Ioan, fiindcă știa om neprihănit și sfânt. Criminalul acesta se temea de Ioan, era la el în temniță. Dar în fața autorității Sfințeniei lui Dumnezeu și în fața autorității Sfințeniei Bisericii, a ta, a mea, a familiei tale, a familiei mele, să știți că oamenii, cât de răi vor fi ei, la un moment dat se vor opri și vor începe să gândească. N-ai vrea să fie influențat să gândească bine? N-ai vrea să fie influențat să vină să te întrebe, dar tu de unde ai puterea aceasta? Cum de îți păstrezi calm? Cum de tu nu blastem? Cum de tu nu te comporți cum se comportă ceilalți? Și atunci ai ocazia să le evanghelizezi. Ai ocazia să-i spui de Domnul Iisus Hristos. Ai ocazia să-i spui despre frumusețea mântuirii, frumusețea jertfei din Golgota. Ai ocazia să-i spui despre cartea aceasta, despre Cuvântul lui Dumnezeu. Haideți să fim o influență pe care societatea să o remarce spre mântuire, nu spre condamnarea ei. Pentru că suntem chemați la așa ceva. Suntem chemați. Caracterul lui Ioan Botezătorul trebuie să se vadă și în noi. Trebuie să se vadă și în tine. Eu cred că punând la inimă astfel de cuvinte, într-o conferință ca aceasta, putem să mergem acasă încărcați cu o cunoștință care să ne ajute să ne păstrăm identitatea de copii de Dumnezeu. Chemați să avem o marcă pozitivă în societate. Și mă rog, Domnul să vă binecuvinteze și să ne binecuvinteze în această direcție. Amin? Amin. God bless you.